Premieră în comunicarea legată de oportunitățile de afaceri oferite de energia fotovoltaică. Compania Switch Solar, unul dintre primii constructori de parcuri fotovoltaice din România, a deschis seria de evenimente în care se va prezenta noua direcție de evoluție a pieței energiei fotovoltaice. Prima dimensiune a acestei noi direcții o constituie locul de amplasare a capacității de producție. După perioada în care s-au construit multe parcuri pe terenuri foste agricole, acum se trece la faza utilizării acoperișurilor de clădiri, curți sau platforme industriale. A doua dimensiune este faptul că noile reglementări vor stabili pentru capacități de producție de până la 500 de kWh un preț unic de achiziție a energiei produse, iar a treia faptul că acum constructorii încep să se orienteze spre clienți mici, care doresc mai degrabă scăderea sau eliminarea totală a dependenței de furnizorul de energie electrică prin construirea unei capacități dimensionate strict pe nevoile de consum. Este deci o comunicare despre ce înseamnă energia fotovoltaică, în ce stadiu s-a ajuns în România cu energia fotovoltaică și care sunt perspectivele de viitor. Noi oferim soluții la cheie, de la A la Z. Cum ar fi? Prima dată, avizarea, proiectare, executare, până la certificate verzi. Licență și acreditare de la ANRE. Până la primul venit, ducem toate proiectele realizate de noi. Practic, soarele furnizează într-o oră energia consumată de noi într-un an. În fiecare an, Pământul primește de 5.000 de ori mai mult energie solară decât energia totală consumată. Ceea ce e un semn că e foarte rentabilă această investiție. Că, practic, soarele este o sursă nelimitată, curată și sigură de energie. Au fost prezentate analize de caz concrete, instalații realizate precum și simulări pe diverse tipuri de proiecte. Ultima parte a evenimentului a constat într-o sesiune de întrebări din partea participanților, iar răspunsurile oferite de reprezentanții Switch Solar au lămurit aspectele mai neclare pentru potențialii beneficiari ai unor sisteme de producție de energie fotovoltaică. Evenimentul este foarte interesant. În premieră, n-am mai participat la așa ceva. Spre norocul nostru, în acest moment, firma la care lucrez este interesată de acest tip de energie și de o astfel de investiție și a venit chiar la momentul oportun. Chiar doresc să felicit organizatorii pentru inițiativa aceasta. Sunt necesare simpozioanele acestea pentru popularizare. Iar despre obiectul simpozionului, deci eficiența energetică, în mod cert că acesta este viitorul. Toată lumea vorbește de energia verde, de panouri, e la modă, e trendy, dar de fapt nu pot să zic nimeni, dar majoritatea nu prea știu despre ce vorbesc și nu prea știu ce e asta. De asta consider cu cât mai multe evenimente, cu atât mai multe solicitări de instalare vor fi. Acesta a fost primul eveniment dintr-o serie mai lungă organizată sub numele de Eficiența energetică.